Salut, sunt Aniția și bine ați venit la al doilea episod din Flor. Împreună cu partenerul meu, Serghei, care în spatele meu, se vizitează Caracalul. Și... Serghei, ce faci acolo? Deci, practic, cum s-a vărsat căruța cu croști? Da, suntem în continuare într-un meu. Aici Caracalul și s-a vărsat și Serghei. Eu cu mine nu puteam să stau și m-am spălat pe tine, dar tu stai seama că eu vreau... Eu am luat așa, știi, puțin așa, că mi-era poftă. Dacă eu mă duceam și eu când beau... Deci eu beau 50 odată. Eu când beau vodka, eu beau 50, știi cum fac, gâng, înainte că eu nu am timp. Da, am văzut, nu trebuie, știu. Așa, dau, bun, exact așa. Ți-am văzut. E, gândește-te, tu stau 50 de rachiu din ăla, dacă eu am luat așa, am bupat, știi, ca așa. Dacă te speli pe dinți, nu te ajută, să știi că l-am putit. Mi-era rușine când se pupi invitația, așa că am. Copii, de-acum vom fi plini de uimire, plini de iubire. Mama, Anisia, poate... În spate ne vom realiza. Pe față ne vom accidenta. Da, și vom fi și noi. Și... Na-i, na-na, da-mă, mic. Ok, asta e un exemplu foarte bun despre cum să nu faceți pe drum când mergeți în turneu ca să nu faceți accident sau să muriți. Mulțumim, Marisa, pentru... Coreografie? Pentru exemplu, pentru tot. Ciorbă de băcuță aveți? O, oh, dar ce mâncărut, fii ce zare. Ia uite aici platou mic de salam cu brânzete. Da, e mult. A, uite, au pești, dar nu au cel mult pești. Noi în anul 2000, când nu vom mai fi copii, și acum toți din spate, vom face ce-am văzut cândva. E 6 dimineața la hotel și tot am auzit de timpul nopții niște sunete de roți de alea de ampulea. Nu înțelegeam ce se întâmplă. Care faza? După care mi-am trezit că era groaznic de frig în cameră. Foarte iar frig. Aerotermaia nu funcționează, așa că am mers la recepție să rezolvăm cumva problema. Și domnișoara au fost suficient de drăguță să ne dea un mini calorifer de ăsta. Și am găsit și răspunsul întrebării, ce căcat transportă oamenii cu roțile alea de s-aude așa urât? Adică astea? Tot hotelul, cred că era de asta. Tot hotelul? Da, băi, am zis, ce n-ai măcară la urmă, frate, ce? A, și o văd, am zis, ce măcară? Exact așa s-a auzit. Deci, dar era mai multe din astea? Nu știu. We'll be right back.
japonez? E un fel de japonez. Am să ne pun aici undeva asta. Asta adică aș cum face pisica, la căldură face... Face ca un câine? Da. Am văzut serios? Face foarte drept. Coada aia din an, când folosești mai multă hârtie igienică pentru nas decât pentru cur. Rolls, Phantom. De, ca să vedeți ce frumos, ce săraci sunt ăștia în Craiova, tocmai am trecut pe lângă un Rolls-Royce Phantom, deci nu știu să-l pronunț, Phantom. Ăla de costă câteva sute de mii de euro. Și am ajuns la Drobet, acum nu se merind. Unde Anisia a intrat să-și ia pastile pentru că are probleme cu somnul. Agenda politică. Bă, cât, ce dracu cumpăr de la farmacie? Urgență totală cu acțiunile și poziții și Timișoara, 21 la Oradea și Sibiu. Bă, dar și la Cucuța și Baia Mare. În capitală este... Și foarte frumoasă cazarea. Aici e Drobeta, nu știu cum se numește pensiunea. Nu contează, de fapt, pe aia facem antireclamă. Așa, deci, în primul rând, când mergi, da, aici nu știu, cred că... Uiteați, aici este o urmă de ruș. Cred că a fost dat cineva cu buzele prin... A fost băgată cu capul. Prin pătură, da. Pătură. Rujul foarte bun, mai bun decât detergentul. Da, clar. Se pare că... Da. Da, funcționează mai bine. Și de fiecare dată când mergi la recepție și îi rogi să-ți dea cameră cu două paturi, o să zic, n-avem două paturi, nu mai avem nicio cameră cu două paturi, dar avem cu pat dublu, matrimonial. Dacă vreți. Și noi spunem, ok, nu-i problemă. Și cam așa arată paturile matrimoniale la... Ia uitați. Deci și perna... Din același set. Da. Pătură. Adică asta înseamnă să care, știi să... Uite aici ruj are. E bine că n-are și piperna ruj. Băi, trebuia să aibă și ruj. Nu cumva să aibă altceva piperna. Aaaa. Ok. Hai să nu ne gândim prea mult la asta, că după aia nu mai poți da. Da, știu de la ce te referi, la rimel. Da. La rimel. Un lucru bun la toată nebuneala asta e ca un minibar mișto. Adică au perna cu rujul, patul dublu fără pat dublu, dar ceva frumos. Minibarul? E minibar. Deci avem de, bă, dar n-au. De băutură, ca în Moldova, băi. Pătură. De asta zic eu. Rogojină, paie. De asta zic eu. Dar minibarul plin. Da. Tot timpul am impresia că oltenii seamănă foarte mult cu moldovenii, da. Pentru că sunt gălăgioși, sunt bețivi și sunt la fel de spălați. Lumina avem? Este apă și suc. Băi, ești cu mine, da? Suntem la Drobeta înainte de show, mergem acum la Krypton, că acolo ne așteaptă lumea, mulțimea, mulți oameni și atât, gata, hai, Anisia, să mergem. Băieți frumoși! Mai găsim mai sunt ceva? Filmăm asta. Deci dacă mi-l lași, promite-mi că te băgăm un videoclip. Ca să vedeți ce viață fascinantă au comedianții, să vedeți ce nebunii facem noi aici în culise. Salutare! Vă deranjează dacă las chestia asta aici? Thank you.
să ne replay. E pentru fanatici, de mai tare să replay. Fiindcă nu se spune generația de vis. Nu mă bag, man, nu trec prea des pe la fis. Tipele mă treabă, nu vrei să cânti cu mine. Hai cântă tu, băi, fac playback, doar atât reține. Gasul X, rapperul profesionist. Mulți încearcă, dar nu seamănă pe G's. Copii, ești mult succes. Cu barba ta și tot, reprezint oameni reali. Nu vreau sări de peste tot. Nu trăiesc viața, nu duc nimic cu mine. De când ce-am creat, e adânc în fit cu tine. Spiritul renaște, n-ai idee ce te faște. Faci să-l pui furutiv sau rămâi la caște. Sfârșită, oprește, oprește, oprește. Și ce ai să faci? Ai să mă lovești? Nu poți să o lovești, nu ești animal. Deci, bă, nici o palmă nu ești în stare să dai, băi, căcat. Oameni, dragi, bă, ați vă opresc, vă mulțumesc, Mr. Grant. Dar cum continuați, doamne, domnule, continuați-vă aplauzele cât mai puternic. Aplauze, vă rog, domnilor, domnilor, pentru Blonda Stand-Up Românesc. Aplauze pentru Alicia Gaston. Rămâna în decaz de la... Ce cameră? 7 cred că. Da, 7. Ce aveți? De minibar am înțeles că aveți ceva băut. Două beri, două ape și un suc. Deci două beri. Asta e. O să o faci un scurt de drum. Poți fi A-E-M-A-E-M-A-Dangeros. Exact cum citești. A, da. Hai, cum ducem și cu 16. 16. 16. 16. 16. 16. 16. 16. Asta parcă prea e bună ca să nu arăt. Ok. Oare dacă postez asta pe un vlog, o să mă urască lumea că postez sau o să apreciez că fac reclamă pub-ului? Sunt atât de răcit mâine după asta, are și înghețată. O să-mi fie atât de rău. O să am iară febră, dar mă doare pulă, merită tot. Muream acum bim. Hai mă, că a văzut și el. M-am căcat, bim. Hai mă, că nu a fost nimica.